Salut! Am înțeles că mulți nu știu să depoziteze bani pe Skrill și să facă tranzacție pe card. E foarte simplu, dar pentru asta trebuie să confirm contul de Skrill. După ce confirm contul, e simplu să și depozitezi cu acel cod în 12 cifre pe care ți-l dă la magazin. Depozit. PaySafe card. Îți iau un comision pentru 25 de lei, îți iau un leu, la tranzacție încă un leu. Depozit. Mă rog, 25 de lei. Continuă, așa se face. Goto, PaySafe card. Aici nu-ți trebuie cont. Aici îți trebuie decât codul din 12 cifre. 12 cifre, bun. Accept. Plătiți și vă puneți să băgați, să introduceți un PIN valid. Nu e greu. Dacă aveți codul. Eu n-am bani acum să cumpăr PaySafe. După aia vă băgați numele real, o adresă de acasă și atât. După ce depozitați, nu e greu să transferați pe card. Dacă aveți un card Visa. Transfer. Withdraw. Ce e așa greu? Withdraw către bancă nu merge. Trebuie să vă băgați aici banul, dar nu să vă meargă. Eu n-am sold acum, dar nu vă merge. Vă merge decât credit or debit card. Aici e tot așa simplu. Soldul pe care îl aveți minimum RON 476. Minimul de PaySafe este de 20 de lei. Minimul codului de PaySafe este de 25 de lei. Adică 25 de lei puteți să cumpărați, 20 de lei nu merge. E mult mai convenabil ăsta Skrill-ul pentru că pe PaySafe comisionul minim este de 35 de lei. Adică indiferent de ce tranzacție faci de 25 de lei, trebuie să le plătești un comision de 35 de lei ca să transfer pe card. Ăsta este mai convenabil. Asta e tot, adică nu e greu. Dar trebuie să vă confirmați contul. Dacă nu aveți o factură de la internet, de la Digi, nu puteți, dacă sunteți minori, iar nu puteți, ca să vă confirmați contul, vă trebuie poză cu buletinul și în afară de poza cu buletinul, mai faceți și un selfie pe care îl dați celor de la Skrill, ca să vă confirmați contul, adică citiți acolo ce trebuie să faceți ca să vă confirmați contul, că asta e ideea, să-l confirmați. Și cam aia e, un nume real și tot. Nu este greu să faceți tranzacția. Salut! Uitați-vă la videoclipul precedent unde am făcut tranzacția, că acum n-am ce să transfer. Salut!